Seară încărcată cu declarații grei, lumea anunță planul de luptă contra terorismului. Comunitatea internațională a evaluat greșit riscurile revenirii talibanilor la putere în Afganistan, a declarat cancelarul german Angela Merkel. Și Macron, președintele Franței, anunță că Europa se gândește la o acțiune comună pentru a proteja continentul de fluxurile necontrolate de imigranți. Notre action visera à continuer de lutter activement contre le terrorisme islamiste sous toutes ses formes. J'ai échangé sur ce point avec le Premier ministre Johnson et nous prendrons des initiatives communes dans les prochaines heures. L'Afghanistan ne doit pas redevenir le sanctuaire du terrorisme. Nous ferons également tout pour que la Russie, les États-Unis et l'Europe puissent efficacement coopérer, car nos intérêts sont bien les mêmes. Et l'Europe ne peut pas à elle seule assumer les conséquences de la situation actuelle. Nous devons anticiper et nous protéger contre des flux migratoires irréguliers importants qui mettraient en danger ceux qui les empruntent et nourriraient les trafics de toute nature. Bogdan Nicolae, realizator în securitate, e în direct cu noi aici la Știu. Bogdan, am ascultat și ai ascultat și tu declarațiile președintelui francez, cancelarului german. L-așteptăm și pe Joe Biden la 22 și 45 de minute ora României. Deci în 45 de minute, declarații pe care o să le difuzăm în direct aici pe Aleph News. Am văzut și poziția Chinei, care este prima putere internațională care a recunoscut practic noua putere de la Kabul. Bun, Bogdan, ce urmează? Ce urmează în Afganistan să se întâmple? Ce urmează să se întâmple cu refugiații? Pentru că am văzut că Statele Unite ale Americii au anunțat că vor oferi protecție și transport pentru 30.000 de afgani. Mă gândesc că în primul rând sunt cei care au colaborat îndelung cu NATO în această perioadă și care sunt în pericol real, pentru că talibanii bat din ușă în ușă și îi caută să se răzbune. Așa este, cel puțin 20.000 de civili afgani, contractori ai armatei americane, ai forțelor NATO, ar trebui să ajungă într-o țară sigură înainte de a fi trimiși în Statele Unite. În cazul Germaniei discutăm de aproximativ 10.000 de astfel de persoane și în cazul Franței există o numărătoare care indică 2.000-3.000 poate de afgani, față de care Franța, Germania, aliații în general se simt responsabili, întrucât pe parcursul ultimilor 20 de ani acești oameni au acordat un ajutor instrumental pentru îndeplinirea misiunilor aliate. Dincolo de traducători, șoferi, bucătari, personal auxiliar care a deservit bazele NATO, există alte categorii de oameni, profesii liberale, artiști, avocați, activiști pentru mediu, pentru drepturile omului, tot ceea ce noi înțelegem în lumea civilizată ca fiind activiști în sensul cel mai bun al cuvântului și nu activiști pentru propovăduirea islamismului extremist sau altor curente teroriste de acolo din zonă. Sunt în discuție în momentul de față pentru organizarea unor coridoare umanitare de înlesnire a acestor deplasări. Rusia, Statele Unite, Franța, Germania, Uniunea Europeană în ansamblu discută și cu state din zonă, cu Pakistanul, cu Turcia, foarte probabil, pentru a ușura pe cât posibil transferul celor care sunt în momentul de față pe aeroportul din Kabul, aeroport care în continuare este protejat de forțe militare americane care au această misiune de a asigura pe cât posibil, fără victime, evacuarea afganilor care se află pe aeroport. Există pregătiri la nivelul ONU pentru o discuție în Consiliul de Securitate. L-am auzit pe președintele francez Macron invocând acest aspect, faptul că a discutat cu partea americană, s-a consultat și cu Boris Johnson, cu premierul Marii Britanii, pentru a pregăti o rezoluție care să spună cât se poate de clar așteptările comunității internaționale față de guvernul tranzitoriu care va fi instalat la Kabul și din care, evident, vor face parte talibanii.
Bogdan, vor scăpa cei din Kabul, care sunt așa în centrul atenției, pentru că vorbeam și mai devreme, doar cei din Kabul, vorbeam și mai devreme că Afganistan nu este o țară unitară, adică ei sunt foarte divizați, multe triburi, situația nu e atât de simplă pe cât pare atunci când ne gândim la o țară ca unitate. Da, punctele de trecere a frontierei terestre sunt controlate în momentul de față de talibani. Singurul punct de intrare-ieșire din Afganistan pe calea aerului, care este în continuare controlat de americani, de forțele aliate, este practic acest aeroport internațional din Kabul. De asta este efortul în momentul de față concentrat pentru evacuarea persoanelor care s-au refugiat pe suprafața aeroportului, care au reușit să treacă de ziduri de gardurile aeroportului internațional și se află pe pistă sau în diverse alte cotloane de acolo. Dincolo de acest punct fierbinte, este foarte dificil de estimat dacă vor fi cordoane umanitare. Este de așteptat ca Rusia, poate într-o mai mică măsură China, dar în special Rusia, să facă demersuri, să facă bune oficii pe lângă talibani pentru amenajarea unor cordoane umanitare care să evacueze eventuali solicitanți de azil prin Tajikistan, foarte probabil, sau prin altă parte. Dar în orice caz, aici văd eu rolul mult mai important, pregnant, al Federației Ruse în negocierile pentru evacuarea celor care nu au reușit să ajungă la Kabul, care nu se află în aeroport în momentul de față. Bun, Bogdan, am văzut planurile Franței, Germaniei, Statelor Unite ale Americii în ceea ce îi privește pe refugiați, în ceea ce privește această criză a refugiaților. 70% dintre refugiații din România sunt afgani. Ar trebui România să se implice, pentru că din acest punct de vedere nu știu să avem încă vreo declarație, vreo reacție, vreo poziționare. Ar trebui să acorde azil politic, să-i ajute pe afganii care au colaborat cu forțele NATO de-a lungul timpului, cei care sunt în cel mai mare pericol în momentul de față. Nu știu, România e și a partea NATO. Am avut și noi soldați în Afganistan, am și pierdut soldați români în Afganistan, aproape 30, și poate că avem și soldați care au rămas în viață pentru că au fost ajutați de acești oameni care acum sunt în pericol. Da, Ioana, ai punctat foarte bine o chestiune pe care și președintele Franței și Merkel, sunt convins că și Biden o va face, un apel la sacrificiile care au fost măsurate pe perioada acestor 20 de ani. Niciuna din viețile pierdute în rândul militarilor sau personalul civil care a servit alături de forțele aliate nu a fost în zadar. Fiecare din șefii de stat și de guvern care au ieșit în seara aceasta să se pronunțe în legătură cu situația de la Kabul sau situația din Afganistan a spus acest lucru. Am pierdut oameni și vreau să știți că acele pierderi nu au fost în zadar, au fost pentru o cauză bună. Familiile celor care au supraviețuit, familiile răniților sau militarii care sunt în continuare cu sechele de pe urma acestei misiuni, trebuie să știe că există o înaltă apreciere de la cel mai înalt nivel politic pentru aceste sacrificii. În al doilea rând, dacă România ar trebui să facă ceva, foarte probabil în cadrul NATO și în cadrul UE se discută deja despre formule prin care statele aliate, statele membre ale Uniunii se pot implica. Va fi o întrunire a ministrilor de externe ai din Uniunea Europeană, deci ministrul Aurescu ar trebui să participe la această întrunire pentru a spune care este formula cea mai potrivită de a răspunde cu solidaritate europeană la această criză în curs de desfășurare. Va fi un apel și vor fi fonduri care se vor direcționa către Pakistan, către Iran, poate către alte state vecine Afganistanului pentru a prelua o parte din greutatea acestor fluxuri iregulare, cum se spune, de migrație, care în cele din urmă vor ajunge în Europa, foarte probabil în țări care și-au manifestat de-a lungul timpului disponibilitatea de a-i găzdui. România cred că are capacități limitate și s-ar putea să fie deja supraocupate în momentul de față. Bogdan, să zicem că vom găsi
împreună cu toți acești mari lideri, soluții la această criză umanitară de acum. Mă întorc în același timp la o declarație a lui Biden. 1 an în plus, cu militarii americani acolo, 5 ani în plus. Situația ar fi fost la fel, adică americanii nu pot rămâne la nesfârșit în Afganistan, au și ei propria agenda, au stat acolo 20 de ani, 10 ani i-au trăinuit. Sunt părăsiți afganii de americani sau sunt părăsiți de propriul stat, de proprii oameni care nu știu cum să managerieze situația de acolo, nu știu cum să folosească forțele armate. Adică degeaba rezolvăm acum, nu știu, viața merge înainte, nu se oprește aici. Dar, din păcate, mentalitățile nu se schimbă în 20 de ani, mai ales pentru un astfel de popor. Mă refer la talibani, nu știu dacă le pot spune neapărat popor, e nevoie de sute de ani ca să poți să schimbi pentru astfel talibani, da, dar de mentalități. Pentru afgani și pentru Afganistan. Da, nu o să fac o paralelă cu România, cum suntem noi la 30 de ani după evenimentele din 1989 și nouă încă ne mai trebuie foarte mult pentru a ne schimba în mai bine, într-o variantă a noastră mai bună, dar ce spune Biden până la urmă în acea declarație este de fapt sâmburele nemulțumirii americane față de afganii pe care i-au ajutat, i-au susținut politic, militar, economic, financiar în ultimii ani de zile. Dar fi rămas 1 an sau 5 ani, nu ar fi putut să le insufle voința de a lupta pentru propria țară. N-ar fi putut să facă niciun fel de nation building, n-ar fi putut să construiască o altă națiune mult mai unită. Să-i ducă către democrație, în niciun caz. Sau să-i conducă spre un regim democratic realmente funcțional. Da, e și motivul pentru care, Bogdan, foarte multă lume se întreabă la ce ați mai venit, fraților, că după ce ați plecat, ați lăsat în urmă același lucru pe care l-ați găsit acum 20 de ani, să nu uităm. Că dincolo de Afganistan mai sunt războaie în care americanii au intervenit într-un fel sau altul. Mai sunt războaie în Siria, mai sunt războaie în Yemen, mai sunt războaie în Libia și peste tot în lume. Cu siguranță sunt critici care pot să spună că prezența străină din punct de vedere militar este nedorită, dar acolo a existat un mandat, s-a mers pe un articol 5 din Tratatul Nord-Atlantic. A fost vorba despre un răspuns solidar al aliaților față de un atac. Un atac care a costat Statele Unite, conform unei evaluări făcute de New York Times, 3,3 trilioane de dolari. 83 de miliarde de dolari a băgat armata americană în pregătirea armatei afgane, dar 3,3 trilioane de dolari a pierdut America din doborârea celor 2 turnuri gemene. Toată economia americană a suferit pierderi. Concret, deci americanii au intrat în Afganistan ca răspuns al atacului de la 11 septembrie și pentru că Al-Qaeda aveau pe atunci bazele în Afganistan. Ăsta a fost motivul pentru care ei au ajuns acolo. Exact. Au fost critici și sunt critici în continuare în legătură cu prezența militară americană în baze care sunt departe de granițele Statelor Unite. Nimănui din tabăra cealaltă, evident, din tabăra chineză, rusă sau iraniană, nu-i convine să vadă această prezență americană, mai ales dacă este în armată, dacă sunt uniforme, dacă sunt soldați. Pentru că ceea ce se întâmplă acolo sunt de fapt lucruri care perturbă mai mult decât Statele Unite, perturbă economia globală. Sunt circuite ilegale de droguri, sunt circuite ilegale de arme, sunt circuite care proliferează armele de nimicire în masă sau armele nucleare. Prezența americană în Afganistan ar fi avut, alături de aliați, acest avantaj că ar fi fost ochii și urechile NATO, care ar fi cules în continuare informații cruciale despre ceea ce fac alți vecini ai Afganistanului. Nu i-a dorit nimeni și cred că este de gândit acum cum vrem să ne uităm la această situație. A fost bine că au plecat americanii și aliații NATO de acolo sau trebuiau să mai rămână. De ar fi rămas, situația ar fi fost la fel. Lumea islamică în principal ar fi criticat prezența străină, păgână, în ghilimele, pe un teritoriu musulman. Am fi avut în continuare pierderi de vieți omenești. Cred că a venit vremea să ne gândim la alt tip de instrumentar pe care Statele Unite, membrii Consiliului Permanent de Securitate
al ONU ar trebui să le aplice. Problema Afganistanului nu mai este doar problema Americii și a NATO, este o problemă globală și aici ar trebui să se vadă mai ales disponibilitatea reală a Rusiei, a Chinei, de a face ceva, de a stopa răspândirea unui fel de a guverna bazat pe teroare, bazat pe stârpirea oricărei libertăți, inclusiv libertatea de a judeca pentru propria persoană.